Ispitele sunt ca un toiag și ca o vargă, nu sunt întâmplătoare, dar ele îi îndreaptă pe cei drepți, pe cei care caută să fie în voia lui Dumnezeu, pe cei care caută să revină în voia lui Dumnezeu, în intimitatea lui Dumnezeu. Iar pe cei răi îi lasă în poftele lor. Când ne mirăm de multe ori, cum de acela care nu are nicio treabă cu biserica, cu Dumnezeu, face atâtea păcate, îi merge atât de bine. Și financiar, și social, și profesional, și sănătatea este în formă. Dar ați văzut dumneavoastră că atunci când un astfel de om se întoarce cu interes pe biserică și spre Dumnezeu, atunci încep necazurile. Începe să se îmbolnăvească, începe să fie bajocorit, ispitit, prigonit, să nu-i mai meargă afacerile, și toate celelalte necazuri pe care le spunem noi că sunt necazuri, dar de fapt sunt moduri prin care Dumnezeu îngăduie să ne dezlipim de atașamentele pătimașe față de lumea aceasta.